cum s-a întâmplat totul? Trebuia să fie un concediu de odihnă. Am zis că mergem acasă de sărbători, că așa e frumos, să te vezi cu familia de Crăciun. Am ajuns la ei mei prima dată și nici n-am apucat să intrăm bine pe poartă, că ne-a luat direct bunica mea. Hai să vă arăt afumătoarea. Trebuia să fi prevăzut de atunci. Trebuia să fi fost atent la detalii și la toate semnele alea. Ați mers singur? Cu nevastă mea, dar nici ea n-a văzut-o venind. Ne-am bucurat amândoi ca doi copii care îl văd pe Moș Crăciun atunci când a deschis tataie ușa de la fumătoare. Ne uitam la toți cârnații afumați și întinși pe sus ca la instalația din Brad. Și a început. Gustați un pic de șorici, un pic de urechiușă, de cârnat, de carne afumată. Dar erau bune? Efectiv mi-au aplaudat urechile. După care ne-a băgat în bucătărie cu tot familionul la masă. Nevastă mea nici n-a apucat să lase geanta jos, că a luat-o maică mea să-i arate ce ne așteaptă în farfurii. Și dumneavoastră? Pe mine m-au încolțit golanii aia doi. Tata cu vin, tata ei cu țuică. Parcă făceam curs de stingeri ca la pompieri. Numai că eu turnam pe gât. V-ați simțit atacat? Pe moment m-am simțit foarte bine. Știți cum este cu bucuria revederii, depănăm amintiri. E ceva frumos, ca la români. Prevăd un dar din partea dumneavoastră. Aveți dreptate, există un dar. Am simțit o ușoară insistență după felul al doilea. Eram deja la al treilea păhărel de țuică și al doilea de vin. Mama venea cu plăcintea de mere la care tataie mi-a mai umplut o dată păhărelul cu țuică. Dar cine obișnuiește să bea țuică înainte de desert? Apare tataie. Și eu, că a tot insistat că nu prea are ocazie să bea cu nepotul lui. Șantaj emoțional. Și ce a urmat după aceea? După desert și în compar de vin și cel de țuică, am plecat la socrii. Am avut efectiv o senzație de deja vu. În ce sens? În sensul că lucrurile au decurs în aceeași formă. Aperitiv, felul 1, 2, desert, țuică și vin colapot cu tata socru. Și soția dumneavoastră? A fost ceva mai cumpătată, Iar alcool? doar șampanie. Pot să vă pun o întrebare la care vă rog să-mi răspundeți cu sinceritate? Sigur că da. Apă. Ați băut? A treia zi. A treia? Da, a treia, dar de la prima ora dimineții. Dar de ce tocmai a treia? Ce s-a întâmplat în a doua zi? Grătarul cu prietenii din copilărie. Ce frumos! Da, încă aveam starea de mahmureală când am început cu prima bere. Bine, mai băusem acasă de dimineață un păuruț de țuică cu tataie. Mi-a zis din start. A văzut că sunt bucăi la față și zice, nepoate, cui pe cui se scoate. La socri ați mai băut? Un pahar de vin. După care, iar, mâncare peste mâncare. Și grătarul? Pe la ora 6 din câte mi-aduc aminte. Au fost multe beri la grătar? Sincer, nu le-am reținut numărul. Și asta pentru că veneau din toate direcțiile ca petardele noapte de rebelion. N-auzeam decât noroc, noroc, hai noroc, încă una și tot așa până m-am făcut petardă și eu și prietenii. A doua zi am explodat grav de tot. Atunci a și fost momentul când mi-am dat seama de greșeală și am tras concluzia. Ce anume? Nu mânca atât cât bei, că devii troacă de porc, nu bea tot cu o să-ți o iei și o să-ți dea ficatul în bloc.